Da, că filmează Ionuț. Ba, luăm și acasă. Hai mă, luptă-te cu el. Ce TV? Ne lasă să luăm unul. Ia-mă. Ia-mă. Ia. Stai că se chinuie Ionuț la plută cu unul mare, vreo 2-3 kg. Ce să-l ajut? Nu vezi că-l filmezi? Lasă, îi scapă, le rupe. Da, mă, nu l-ai lăsat așa. Cum să nu-l las eu? Îmi pare mie rău, mă, dracu. Nu-mi pare. Ia uite-o cum eu bagă în apă, ești nebun? Stai mă, Tibi! Mai vrei unul? Nu mă, dar prindem pește. De ce mă căt, bravo? Și eu crezi, cum fac? N-auzi, dă unul. Le-am dat drumul, le dai drumul instant. Da, mă, stai că să luptă Ionuț cu unul, îl filmez acum. Bă, mi încurci undițele, te fut. Da. Ce? Ba da, mă, stăm sub umbrelă, dar acum îl filmez pe ăsta, din afară. Bă, unde mai ridici, mă, că nu te mai cuprinde asta? Ce? Mai stai o oră, 2-3, nu știu. Da, Tibi. Bine, hai vă pup, ne auzim. Nu, 2 kg, 3 așa. Ha, tot unul ca ăia, ce contează? Nu. Ce? Una mică. Una mică am zis. Hai, vorbim. Mersi, ceau. Hai mă, dracu, că se termină camera. Păi pula mea, ce-ți fac să mă opresc, să mai ori îl scot, ori nu-l scot. Hai mă, urcă-te pe mal în pula, tu nu vezi că n-ai alonjă? Poate mă, mi-l rup în pula mea, nu vrei. Ai băgat peste ăsta la. N-are nimic de-l dracu. Te-i în guia viață. Hai mă, urcă-te pe mal, tu nu înțelegi. Tu vezi că n-ai nicio șansă de acolo. N-are mă nimic. Dă-i în gură mai zi 2 minute, dacă nu scoți să termină, nu te prind. Hai mă, dă-le în familia lor. L-ai luat? Cel mai mare, să mori. Stai să ți-l filmezi de aproape. Dă-i în gură, bine. Stai așa că ai luat. Lasă-le că le descurcăm, ne stai un pic, să-i filmăm un pic. Vezi să nu-l rănești, măcar. Păi de ce, dai drumul? Păi da?